Oh, Mariane, ce faci, mă? O, Viorele, ce faci, mă? Uite la muncă, am ieșit mai devreme, tu? Aha. O, Mariane, dar tu nu mai aveai 2 luni din medicalul ăla? Ba da, frate, mai aveam, dar nu pot să stau acasă, mă, că mă ia agitație dacă stau ca un parazite pe canapea. Mă ia tremuratul, fac spume la gură dacă nu muncesc. Și ai muncit azi? Da, frate, am avut cursă până în Otopeni, după aia am ajuns la Macarale și după aia m-au luat alea de la masaj, dacă le știi, pe fetele alea două. Am ajuns până la Unirii și înapoi și m-a luat o creză de spate, deci mă doare de nu mai pot ieși de muncă, că am stat cu geamurile deschise, că m-a rupt. O, Mariane, de cât timp suntem noi prieteni, mă? Păi de când am venit la ăștia, nu? Nu-ți vreo 10 ani? Cam de vreo 10 ani, cam așa. Bă, dar tu știi că poți să ai încredere în mine. Păi pot, nu? Poți să-mi spui orice. Păi pot, da? Mhm. Bă, Mariane, bă, tu bei, mă? Bă, frate, mai beau așa cât un pahar, dar 2, 3 mă duc, dar seara, nu, niciodată înainte de muncă, ești nebun? Și nu mai amesteci cu nimic, nu mai pui nimic pe lângă? Nu, Nimic, nimic. nu mă fac vin de-al meu. Mhm. Bă, Mariane, unde pula mea ți taxiul, mă, mâncați așa? Fa, ia uite, mă, futu Paștile, mătii. Eu am plecat fără taxi de acasă, mă. Doamne, Dumnezeule, dacă... Doamne, bă, Viorele, mulțumesc frumos, eu am plecat fără taxi. Eu nu... Sunt... Am venit aici, am plecat fără... Unde mi-e